Bitterul suedez este un remediu natural folosit în medicina tradițională încă din secolul al XV-lea pentru a îmbunătăți sănătatea și starea de bine. În acest episod vă invit să descoperiți ce este bitterul suedez, care sunt beneficiile acesteia, dar și ce precauții ar trebui să avem în vedere atunci când îl folosim. Vă asigur că veți fi surprinși și fascinați de acest remediu tradițional care a rezistat testului timpului și încă este folosit și apreciat de mulți oameni din întreaga lume. Haideți să începem călătoria noastră în lumea bitterului suedez. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor. În primul rând, să explorăm ce este bitterul suedez. Este un amestec de alcool și plante medicinale cu proprietăți digestive, tonice, depurative, antiinflamatoare și multe altele pe care le vom detaila în acest episod. A fost produs pentru prima dată de către doctorul suedez Philippus Paracelsus în anii 1500, când acesta a conceput și a utilizat pentru prima dată cu succes acest extract alcoolic din plante medicinale. Abia în anii 1800, doctorii Klaus Sams și Urban Journey au oferit oficial denumirea de bitter suedez acest extract și au îmbunătățit formula adăugând mai multe ingrediente și modificând proporțiile. În jurul anilor 1845, un italian pe nume Bernardino Branca a creat propria lui versiune de bitter suedez sub denumirea Fernet Branca, extract care avea să devină foarte popular în Milano. În anii 1980, bitterul suedez a devenit din nou foarte popular datorită cărții Health Through God's Pharmacy, scrisă de austriaca Maria Treben. Cartea a fost tradusă și în limba română și publicată în anul 1990 sub titlul Sănătate din farmacia Domnului. Acum că ați aflat toate aceste informații despre istoria bitterului suedez, care a fost folosit mai bine de 500 de ani ca și remediu natural, haideți să vedem din ce plante este obținut și care sunt beneficiile pe care le aduce acest extract sănătății noastre. Potrivit rețetei originale stabilite în anii 1800, bitterul suedez conține un extract din următoarele plante: aloe vera, rășină de brad, șofran, stânjenel, flori de salcâm, foi de dafin, scorțișoară, frunze de frasin, fenicul, anason, rădăcină de rubarbă, gențiană, pelin, anghinare, rădăcină de scaiete, angelică, boabe de enupăr, soc, tătăneasă, rostopască, salvie, odolian, coriandru, anghinare, gălbenele, sunătoare, ciuboțica cucului, urzică, pufuliță cu flori mici, coada calului, coada șoricelului, unguraș, traista ciobanului, vâsc, pedicuță, osul iepurelui, cimbru, pătrăgină, coajă de portocală, smirnă, camfor, rădăcină de astragalus, ghimbir și unele rețete conțin și turmeric. Toate aceste plante sunt uscate și transformate în pulbere, apoi adăugate în alcool cu o concentrație de 50 până la 60 de grade și lăsate la macerat la întuneric timp de 14 până la 30 de zile, după care se strecoară. Singura plantă care nu se usucă înainte este aloe, a cărui gel poate fi adăugat după ce se strecoară bitterul suedez. Ca rație se folosesc aproximativ 70 de grame de plante uscate făcute pulbere la 1 litru de alcool. Aceste plante uscate și mixate pot fi găsite în magazinele de tip Plafar sau pe internet oferite de diferiți producători, asta în cazul în care doriți să vă preparați acasă propriul bitter suedez. Acum să vedem cum poate fi utilizat bitterul suedez, iar apoi voi prezenta beneficiile aduse de acesta în funcție de modul în care îl folosim. Legat de modul în care poate fi utilizat, îl putem împărți în două categorii majore, și anume pentru uz intern și pentru uz extern. Dozajul sugerat pentru uz intern de către doctorii care l-au creat este de o lingură de bitter suedez adăugată la o cană de apă sau la ceai de mentă, conform sugestiei Mariei Treben. Unele companii producătoare din zilele noastre recomandă o linguriță de bitter suedez luată de 3 ori pe zi într-o cană de lichid. Vreau să fac o scurtă și importantă precizare tot aici. Acest lichid sau ceai în care am adăugat bitterul suedez este important să-l ținem câteva secunde în gură, chiar să clătim gura cu el pentru 5-10 secunde. Acest lucru va stimula secreția unor sucuri gastrice importante despre care o să detailez imediat. Iar acum am ajuns la punctul de maxim interes, când vom afla la ce ajută bitterul suedez și pentru ce probleme de sănătate a fost folosit cu succes în ultimii 500 de ani. Cel mai des menționat beneficiu al bitterului suedez este că îmbunătățește starea generală de sănătate și crește rezistența organismului la boli prin faptul că îmbunătățește imunitatea și luptă împotriva infecțiilor prin substanțele active pe care acesta le conține. Acesta ajută la scăderea glicemiei, la reducerea durerilor de cap, de dinți, gât, îmbunătățește digestia și reduce problemele precum balonarea, refluxul gastric și constipația. Modul în care bitterul suedez ajută la reducerea refluxului gastric se datorează faptului că poate să crească natural producția de acid gastric. Pentru cei care încă mai cred că acidul gastric trebuie să fie redus pentru a scăpa de arsurile esofagiene sau gastrice,
Vreau să precizez că această teorie a fost de mult eliminată de oamenii de știință și publicată în jurnalele de medicină ca fiind eronată. Este greșit să luăm medicamente antiacid când avem reflux gastric. Dimpotrivă, ar trebui să optăm pentru produse care cresc concentrația acidului gastric, precum este biterul suedez sau acidol pepsina, care conține acid hidrocloric mixat cu o enzimă numită pepsină, care are rol să crească aciditatea gastrică. Am suferit peste 10 ani de reflux gastric, iar niciunul din medicamentele de reducere a acidului gastric nu m-a ajutat decât temporar. Din contră, pe termen lung, aceste medicamente au agravat problema. Până când am aflat de importanța creșterii concentrației acidului gastric, lucru care facilitează o bună digestie și absorbția nutrienților, a mineralelor și a vitaminelor. Despre toate acestea puteți afla mai multe în videoul pe care l-am postat legat de refluxul gastric cu titlul Aciditate gastrică. Revenind la biterul suedez, acesta protejează ficatul și fierea și ajută la un mai bun drenaj al lichidului biliar. Este utilizat de asemenea pentru a reduce oboseala, febra și durerile cauzate de reumatism, deoarece este un foarte bun antiinflamator, proprietate care ajută la reducerea durerilor în articulații, mușchi și la reducerea problemelor de piele asociate cu inflamația. Biterul suedez stimulează refacerea rapidă după boli și ajută la reducerea apetitului alimentar crescut. În special, acesta ajută la reducerea puftei de a consuma dulciuri, motiv pentru care a fost și este utilizat în conjuncție cu dietele folosite pentru slăbire. Biterul suedez stimulează circulația sângelui și previne formarea cheagurilor, ajută la îmbunătățirea vederii și la eliminarea roșeții acestora. Este utilizat și pentru dureri de ochi. Acesta mai accelerează vindecarea erupțiilor cutanate, a bubelor, a rănilor și a infecțiilor de piele. Ajută la vindecarea rapidă a vânătăilor, arsurilor și a mușcăturilor de diferite insecte atunci când este aplicat pe piele, având un efect antiseptic și cicatrizant. Biterul suedez ajută la absorbția vitaminelor A, D, E, K și îmbunătățește absorbția mineralelor. Reduce sensibilitatea la intoleranța la anumite alimente, previne infecțiile repetate cu Candida și SIBO, adică suprapopularea bacteriană a intestinului subțire, și mai ajută la dezintegrarea microbilor. Este adesea utilizat în curile de detoxifiere a organismului și în curile de deparazitare. Utilizarea biterului suedez promovează secreția mai multor sucuri digestive, precum saliva, acidul clorhidric, pepsina, o enzimă ce descompune moleculele proteinelor și fluidizează lichidul biliar, prevenind astfel acumularea de reziduri în ficat și, de asemenea, îmbunătățește factorul intrinsec necesar pentru absorbția vitaminei B12. Biterul suedez ajută la reglarea producției de insulină în pancreas. Atunci când pancreasul produce un nivel adecvat de insulină, riscul unor creșteri bruște în nivelul de zahăr din sânge scade, lucru care va duce la un nivel normal de zahăr în sânge și prin aceasta și la menținerea sub control a populației de Candida. Acesta este benefic și pentru reducerea alergiilor, însă înainte de a fi folosit intern, este bine să aplicăm pe partea dorsală a antebrațului și să așteptăm aproximativ 5-10 minute, asigurându-ne că nu avem reacții alergice la vreuna din componentele extractului pe care vrem să-l folosim intern. Dacă nu observăm reacții alergice cutanate la testul inițial, a doua recomandare, ca o măsură de precauție, este să folosim doar jumătate din doza recomandată la orice produs pe care îl folosim pentru prima dată, deoarece fiecare corp poate reacționa diferit. A treia recomandare ar fi să nu folosiți pentru prima dată seara, înainte de culcare, dacă nu ați mai folosit niciodată biter suedez, ci să încercați pe parcursul zilei. Această recomandare este valabilă pentru toate suplimentele și medicamentele. Aceste recomandări sunt valabile majoritatea produselor medicinale, nu că biterul suedez ar fi în vreun fel mai special sau că prezintă un risc mai ridicat, ci acestea sunt doar măsuri care ne ajută să prevenim reacții neplăcute, în special pe timpul nopții când oamenii dorm și nu au promptitudinea pe care ar putea să o aibă în timpul zilei. Biterul suedez conține substanțe antranoide care îmbunătățesc tranzitul intestinal. Vechile manuscrise menționează proprietățile medicinale ale biterului suedez care ajută în cazul varicelei și a mâncărimilor de piele. Ca și efecte secundare cei drept mai rar, dar pot să apară, aș enumera disconfort digestiv, diaree, reacții alergice la nivelul pielii, în special la persoanele care au alergii la una din plantele utilizate la prepararea biterului suedez.
Bineînțeles, dacă urmați tratamente medicale, este bine să vă consultați cu medicul curant pentru a vă asigura că nu există interferențe între medicamentele prescrise și bitter-ul suedez. Conținutul de alcool din bitterul suedez nu ar trebui să vă îngrijoreze, deoarece este o cantitate infimă. Dacă adăugați o linguriță de bitter suedez la o cană de 250 de ml de lichid, așa cum este recomandat în general, veți avea o cană de lichid care conține 0,8% alcool. În comparație, dacă faceți acasă suc de socată, obținut prin fermentație și o lăsați mai multe zile în sticle închise, să devină sifonată, aceasta va avea o concentrație a alcoolului între 0,5 și 3%. Așa că nu ar trebui să vă îngrijorați de mica cantitate de alcool diluat. Sper ca toate aceste informații să ajute pe cât mai mulți dintre voi. Cu acestea fiind spuse, dragilor, nu uitați să dați un like și să vă abonați în cazul în care încă nu sunteți abonați la canalul meu. Aștept mesajele dumneavoastră și să împărtășiți experiențele pe care le-ați avut când ați folosit bitterul suedez. Aștept de asemenea sugestiile dumneavoastră vis-a-vis de alte remedii naturale pe care ați vrea să le abordez în viitor. Vă mulțumesc mult pentru atenție, Dumnezeu să vă țină sănătoși, pe curând!